continuare, SpongeBob Pantaloni Pătrați pe Nicktoons. Prinde toate meciurile incredibile cu Casa Loud pe Nicktoons. Într-o lume plină de pericole și răufăcători, există o singură echipă de eroi care poate salva ziua. Iepurași? Voi sunteți. Episoade noi din Liga Agilă Iepurilă, cu abilități super noi și chiar super strănuturi. Nu ratați episoadele noi din Liga Agilă Iepurilă. În curând la Nicktoons. Sunteți gata, copii? Gata, capitane! Nu vă aud! Gata, capitane!